legătura cu toți. Ganiște-ne! A lui Sergiu Costin, pena în fața porții, iese hazardat acolo lungul și Radu Petrescu acordă penalti. Penalti pentru Oțelul. A părut că are prin planul acolo Cezar Lungu, însă iată, Radu Petrescu a considerat că l-a lovit pe pena. E și cartonaș galben, însă pentru Jovanović și pentru proteste. Iată aici, Lungu iese cu talpa în față. Pena nu pare că ajunge la această minge, totuși Lungu iese total neinspirat și l-a acordat. Gheorga execută și este 1-0 pentru Oțelul din minutul 50. Iorga reușește un punct. Încă o dată execuția lui Iorga. Total neinspirat portarul ieșenilor. Iorga are și varianta pasei pentru Giurgiu. Lung greșește și este 2-1 pentru Oțelul. Ce greșeala lui Cezar Lungu. Vilianti reușește să înscrie golul de 2-1 cu 10 minute înainte de final. Primă fază, Iorga a pătruns până aproape de linia de fund. Iată ce pasă excelentă aici. Încearcă Iorga să-i paseze lui Giurgiu, minge care este atinsă și de țigănașul, poate de aceea Cezar Lungu n-a putut să rețină. Nebune, este însă atent acolo Benga și reușește să-l deposedeze. Urcă Ljubinković, Stromaer, Ljubinković, fază bună a Oțelului, care doare pe colțul lung, vine centrarea, gol, Vilianti! Gol Vilianti, la a doua reușită în acest sezon pentru Oțelul Galați, minutul 27. Rapidului, Voicu a încercat să strângă, dar este un jucător scund. Centrarea perfectă a lui Ljubinković l-a depășit și Vilianti pare să redevină jucătorul atât de important în acea campanie în care Oțelul a reușit cu 20 de ani în urmă să ia titlul. Iorga în căutarea continuării pentru această fază încearcă să tragă de la distanță. Două goluri are Iorga marcate împotriva Rapidului. Sezonul trecut Iorga a fost unul dintre principalii marcatori ai Oțelului cu 5 reușite. Albuța a încercat să iasă, dar a renunțat, surprins acolo în zona neutră, drept și luptarea de stil, nu foarte spectaculos, importante sunt cele 3 puncte, să vedem, Bruce șutează și marchează, reduce din diferență francezul, aflat la doar al doilea meci în stadionul Ilie Oana.
Bugema a făcut-o de două ori pentru Petrolul. Bruce cu un șut foarte frumos în cross, minge o execuție ce nu i-a dat nicio șansă lui. Bornescu cu Noșevaț face pressing. Benga lovit de acea minge trimisă de Younes Hamza. Gălățenii se reîntorc în propria jumătate. Andonele cere oamenilor săi să iasă din defensivă, să iasă la pressing. Incango, deviere frumoasă spre Giurgiu. Faza continuă cu Strobaer, Băgenaro, la Incango, gol! După două ratări, atacantul francez înscrie. Minutul 38. S-au mai dat acolo niște cartonașe galbene. Cred că a primit Bastos un galben. Se resimte Giurgiu, care a fost călcat tare în acel moment, în momentul pasei. A lăsat însă foarte bine, foarte De această dată penaltiul este indiscutabil. Să vedem pe Iorga. El este cel care practic a produs această fază cu acel șut respins de Mingote. Pe Mingote îl doare genunchiul, nu știu, nu ești foarte încurajat ca portar când te afli într-o asemenea situație. Iorga și este 1-1. Egalare meritată pentru Oțelul Galați. Egalare meritată, o echipă care a venit aici să joace fotbal, a jucat bine, drept, n-a produs foarte multe ocazii, dar a fost excelent așezată în teren. Iese Răduț. Și intră Cătălun. Ce înseamnă fotbalul? Lemnaru trimite în bară și la doar câteva zeci de secunde distanță, Incango restabilește egalitatea. Doi oameni de bază pentru Pandurii Târgu Jiu, Mingote și Voiculeț, sunt cei care fac greșelile care permit Oțelului să înscrie două goluri. Lui Ovidiu Hațegan. Iaca Strohmayr, gol! Gol Oțelul! Superbă reușita lui Iaca Strohmayr la câteva minute după ce a fost introdus pe teren. 4 minute l-a introdus pe Strohmayr. Acolo de unde a plecat Sucala. Un șut foarte frumos și ce gol reușește Vilianti. Minutul 13, 2-1, stea Oțelul. Tătărușanu spectator la această partidă. Iată replica Oțelului. Vilianti șutează fenomenal, fără preluare, îl surprinde pe Tătărușanu. Super gol marcat de argentinianul Oțelului. Și se strânge din nou partida pentru Vilianti, este al treilea. Întreruperi de scurtă durată. Oțelul la al 26-lea an în prima ligă consecutiv. Vilianti, gol Oțelul, gol Gabriel Vilianti, argentinianul deschide scorul la Galați. Este al doilea gol în tot atâtea meciuri marcate de argentinianul Gabriel Vilianti, după ce a punctat și contra Stelei, acum înscrie și contra Viitorului Constanța. Este al patrulea gol al lui Vilianti în acest sezon din Liga 1. Bergamir, principalul marcator
al grupării de la Dunăre în actuala ediție a Ligii 1, Bergambir. Vilianti când machează o face în etape succesive, a punctat în primele două runde, acum iată, după ce a punctat contra Stelei, înscrie și împotriva Viitorului Constanța, s-a desprins de lângă pe Jean și apoi împinge mingea pe lângă. Băjenaru pentru Punoșevaț, gol Oțelul, minutul 20, Punoșevaț reușește să deschidă scorul din centrarea lui Liviu Băjenaru. Punoșevaț scăpat din marcaj singur pe 6 metri, o fază care nu anunța mare lucru, foarte rău s-au poziționat aici fotbaliștii Severinului. Dandea și Bălău au fost amândoi prinși undeva în partea dreaptă. Niciunul nu a mai stat cu ochii pe Punoșevaț. Care a trimit râpă pentru Pena. Se cere penalti și este lovitură de la 11 metri pentru Oțelul după o intervenție asupra lui Gabi Giurgiu și un cartonaș galben pe care îl încasează capitanul oaspeților, Valerică Găman. Ciupește mingea în fața lui Găman Giurgiu, o intervenție nereușită, întârziată a olteanului, penalti evident. Marius Pena, gol Oțelul, 1-1 din minutul 57, un început mai mult decât promițător, de repriză secundă, am văzut deja două goluri. A, din nou egalitate la Galați, încă o dată faza din care a ieșit acest penalti pe care îl transformă Marius Pena. Respiră din nou gălățenii, atât băieții lui Viorel Tănase cât și fanii Oțelului. Moare, centrează Paraschiv destul de bine. O ezitare acolo, gol! Incango, gol! Incredibilă gafa lui Chelo în prelungirile acestei partide. Slovacul, care tocmai l-a înlocuit pe Silviu Lung Junior, greșește grav și mă tem că este poate ultimul meci, ultima apariție a lui Chelo în tricoul Astrea. A scăpat acel balon Incango cu poarta goală, nu poate refuza un astfel de cadou. Ar putea fi un gol extrem de important pentru Oțelul. Această partidă poate reprezenta momentul renașterii, un nou început pentru fosta campioană a României. Revedem faza, centrarea lui Paraschiv, minge înaltă, Chelo prinde balonul cu ambele mâini, scapă mingea, iar apoi este penalizat de Incango. Incango a ajuns la 4 goluri în acest campionat. Crea avantaj din acest lucru, am văzut odată. Acum Paraschiv convinge în careu, îi scoate lui Iaca Stromaier, preluare slabă, centrare în fața porții, gol! Gol Oțelul, o combinație rapidă și gălățenii restabilesc egalitatea. Fază ce părea destul de greoaie, Iaca Stromaier nu și-a preluat foarte bine acea minge, însă n-a fost deloc egoist, se trimită direct spre poartă, a retrimis în fața porții Paraschiv, un jucător cu mare experiență, pune piciorul acolo, iar de data aceasta Balaur nu mai are ce să facă. Iată întreaga fază, Paraschiv îi trimite bine aici lui Iaca Stromaier. Și apoi atacă poarta. Este faza lui Paraschiv, însă nici contribuția lui Iaca Stromaier nu este de neglijat. Dar cei de la Gazmetan pierd din nou mingea foarte ușor. Pasă dată de Iorga pentru Stromaier, Ciucă nu are dublaj. Neagu, șutul lui Giurgiu, gol marcat de Giurgiu.
Este prima reușită în acest sezon a capitanului Zălățeanu, un gol care vine în minutul 14. Un gol frumos. Campion al Rusiei cu Rubin Kazan, un fotbalist din nou Băjenaru spre poartă, bine, gol! Gol marcat de Pena, se face 2-0. De Pena în acest sezon, Pena însă a scos câteva lovituri de la 11 metri importante. În ultimul an de contract cu Oțelul, un jucător care a marcat în Champions League cu acea execuție superbă împotriva lui Basel. Și cu câtă lejeritate pierd până la urmă, adevărat, dar a ieșit bine Aloizio. Acum în poziție bună în care se află Buș, centrează cu exteriorul piciorului drept, respinge Miron, pune la Gabi Giurgiu. Gol! Gol fabulos marcat de Oțelul Galați. Capitanul Gabi Giurgiu reduce din diferență, înscrie în a doua partidă consecutiv după ce a marcat și runda precedentă. O simplă greșeală, atât de atent au jucat nemțenii până în acest moment, atât de calculat și de precis. Este însă și o greșeală a portarului Miron. E adevărat, el a respins undeva la 25 de metri de poartă în centru. Cheia succesului a fost acest șut absolut fabulos reușit de Gabi Giurgiu. Arbitrii Didi, scoate bine Didi în partea dreaptă pentru Iorga. Gol! Dar ce gol! O bogăție! Execuție fabuloasă a lui Iorga cu exteriorul piciorului drept, gol de kilogramă, fără elan, gol de mare fotbalist. De aici se va vedea și mai bine. Ce bijuterie! Oh. Magnific! O minunăție fără îndoială de gol reușit de Iorga. Cred că era în propria jumătate de teren. Gabi Giurgiu ține de această minge, un minut și jumătate. Vivianti, nu este offside. Vivianti față în față cu Coman. Gol! S-a terminat. Vivianti, cât calm a avut în fața porții. Din acest punct e imposibil să nu dăm seama. Iată-l cum stă, așteaptă și trimite printre picioarele lui Dani Coman. Fotbalist. La prima sa acțiune de atac de când a intrat pe teren, Vivianti face 2-0. Furiza imediat amănunte, Punoșevaț în fața golului și este autogol. Rus. Autogolul lui Laurențiu Rus. Laurențiu Rus marchează în propria poartă și Oțelul reduce din diferență 2-1 în acest moment. Punoșevaț nu a apucat să șuteze pentru că Rus, din dorința de a scoate balonul din acea zonă, a trimis mingea în propria poartă. Nu a fost offside aici. Grigore la pasa către Punoșevaț. Oricum, Băjenaru a fost primul care a jucat mingea. A avut și ghinion Laurențiu Rus la această fază. Oțelul revine în joc. Este 2-1 pentru Dinamo. Meciul rămâne în continuare interesant. Iorga trebuie să-l aștepte pe Pena. Centrarea este bună. Pena, gol! Gol Oțelul! Ce lovitură de cap! Ce lovitură de cap prinde Marius Pena. Doar două minute, cred, a durat avantajul Rapidului.
În minutul 31, Pena restabilește egalitatea, o centrare excepțională a lui Laurențiu Iorga. Pena doar pune capul și mingea pleacă foarte tare în plasa porții lui Albuț. 1-1, în două minute s-au marcat două la margine râpă. Protejează Iorga, dar Bozovic a reușit să-i fure mingea, o minge care nu trece linia de fund. Centrarea lui Râpă din prima, Băjenaru scoate Albuț, Pena și este 2-1. Goloțelul care întoarce în doar 10 minute rezultatul aici în Giulești. Cât sânge rece pentru Pena, care face dubla. Atacantul crescut la FC Național, Marius Pena, înscrie aici în Giulești. Un atacant cu multă calitate, care intrase într-un cont de umbră. Revedem faza, greșeala lui Rui Duarte, o greșeală de junior. Nu este posibil să faci așa ceva în careu, să te bagi sub minge, a sărit fals. A încercat probabil să-l deruteze pe Băjenaru. Albuț a avut o primă intervenție bună, dar Pena a găsit până la urmă traseul spre poartă. 2-1 așadar pentru Oțelul, care în urmă cu ceva mai mult de 10 minute era condusă. Ljubinković îi trimite lui Filip. Sârghi încearcă să se facă disponibil. Ljubinković, o centrare pentru Pena, deviază Pena, gol, hat-trick Pena. Minutul 63, ce execuție de atacant veritabil. Marius Pena marchează un gol superb. Superb această execuție din alunecare în prelungire. În colțul lung se duce mingea trimisă de Pena. Iată acest șut. Da, îl recunosc acum pe Marius Pena, jucătorul care a înscris câteva goluri extrem de importante în anul în care Oțelul a reușit să câștige titlul cu Tibia. A prelungit pe... Faci tot ce vrei, suntem cei mai grei.